Da. De ce? Pentru că vrei să pun și eu pe Maxim. Eu nu am pus. Vrei să cânti și tu ca el? Da. Dar tu nu ai chitară roșie. Cum să cânti tu ca el? Are ca un fluier. Ce e ca un fluier? Deci la cine e? Aia cine e? Care? Ăsta. Păi cum cine este? E Ăla nu știu, ăla nu știu. Aia e Maria. Aia e Maria. Maria. Da. Maria Răducan. Eu nu mai am... Vrei să o cunoști? Da. Vreau să o cunosc. Dar trebuie să mergem la București dacă vrei să o cunoști. Sau să o chemăm aici la Târgu Mureș? Nu. Nu? Vorbim cu ea în telefon. Vorbim cu ea în telefon? Da. Să nu o chemăm aici? Nu. Nu? Maxim cântă frumos? Da. Dar de ce cântă frumos? De ce îți place? Pentru că îmi place de el. Dar de ce îți place de el? Pentru că vrei să văd dacă el dă drumul la... La ce să dea drumul? Hai să aplaudăm pe Maxim, aplaudă-l. Aplaudă, spune bravo Maxim. Dar nu-i face cu mâna, aplaudă.